használsz limbáztákú? Ezt kivágod. Na, már játszokok én is. Încă nici umblam în școală. Acolo am pus-o jos pe érettségi, după m-am închizit aici pe főiskola. M-or luat sus pe ifjúságsegítő, așa am venit aici în Pest. După m-or luat sus pe tanítóképző, încă am rămas aici. După școală aici măs mișciriță. Pe copii mici ei învăț pe matematică, pe rajzolálă și testnevelés învăț. Și cu ei măs de la dimineață până la... Nu de seară, dar până la 4. Eu gândesc că nu sfătesc așa ca de mult, ca aldată, dar baș cu mama sfătesc de băiaș. Și ea aici așa în Pești, încă dacă ne află atunci suctulenia sfăteni de băiaș. Cu altcineva nu suctulăm. Când și când o használesc. Când mă duc acasă, cu mama sfătesc, vagy cu sora mea și cu oamenii și acolo custă, care o știe și o sfătește limba asta. Pentru lucru am venit în Pești și eu în Tulna Megyesföld, în Szedres. Și mama acolo și încă custă 84 ani. Și mai nu sunt mulți care o sfătește limba asta, ei mai bătrâni, nu o sfătește așa tânării pe limba asta. Mă uită și nici n-are de gând să învață, nici între ei nu sfătește limba asta încă, ungurește sfătește. De-aia n-am eu ușure lucru. Ce gândești? Mai bine că îți lucru dacă știi de băiaș? Nu. De zic că nu, că limba asta încă, vagy nici nu fie la fel limbă care ne-o ajută înte căpătăni mai bun lucru, o căpătăni, o lucru. Dacă o hosnălesc limba asta, atunci... Are használ? Atunci nu. Nu le-i drag, nici acolo nici de băiași, nici de lăcătari. Pe băiași mai bine le apucă, le suferă, dar pe lăcătarii nici așa. Dar pentru asta, dacă ani hăsnăli mulți înși pe limba asta, nu gândesc că rape ne-ani căpăta lucru pentru asta. Varicote Janel te vorbi nel romanes, atunci mai feder Janel te lel pesche buti. Ceace, si că me ca de somaj, men te na vorbi nos romanes, na olas man buti. Ne origiom ande Brüstala, da jo te romanes trubulaste penal, sto kamau, ke angol. Me cadê quem cadê de cá hogy oda se mai bucene con na vorbine romanes purem vorbine ne terne bana De szostál hasaren eterne și. na janau si kasotan kai la jampen kament integralo dinen ta inka muken pengeshib na vorbine na shavorem nici na hatyaren Tai fajotu ke romanisi. ova bares Mândră o ții pe limba de băiaș. Eu mândră o țo, dar ești limbi care mai mândri îs,
Eu plac pe limba asta. N-am de gând o pui fere, că acum nici n-aș știu. Mi-e drag de limba asta. Mândruța huge vorbile. Când blastămă, acărește cineva, vai urângește, atunci rău mândrăi. Ca cum românii când despătește limba, și aia mi-e drag. Ande ce da mai but romani vorba pene starande odasa, vagy ande kávergau. Si but kasatana kai pas romanes, pas gázsikanes penen. Ande ce da mai but pene romanes, tar gázsikanes romanisiv. Sakana? Romanes? Na sagda. Kanak helyeztem, vagy zsászvalikaitai nekem, ahogy te hatyarén oda szolmékem ott penau, apoi romanes penau, tajvon hatyarén. Ande bolci, vagy? Például, hová? Tu szikjártán kjár cinesa? Hová. Voi nekem já, de mi pingyom lesz ki, neki, hogy eddig trubort is szitjára világkét. Na vorbil, kétszerre volt, célra vorbil numa, nekem élte vorbil, na žena pusztate keravlaha, de hát éreztek a félo. Tu subtuleš să ci duci în baluri de băiași, pe concerturi. Acum nu mă duc așa, când și cândva, când mai tânăr misram, 40, de 30 ai când misram, atunci mai mulți rânduri mă duceam. Nu la fel băiașă să ieșe ca eu. Dar în locuri este așa simt că nu mă singură. Nagyon drága éromanyagi tájékhelipo bár žau, kanak žau. De morero mesta, taj escienza, sciavenza, ante gruppo. Dragoi tu che te cheles? Bares. De mult băiașii mai mulți rânduri să afla cu una pe alt. Și acum să află, dar nu și-agi jos într-un loc mulți băiași. De mult făcea un foc mare, aducea un pui doi, o și ara, făcea pâini, ceva suctulea să bea, și copiii și părinții toți acolo ara, șăgea jos și sfătea cu una pe alt. Părea atunci mai multă lehetőség avea să sfătească cu una pe alt. Și limba asta să létezească. Hát eddig hallották edésunál, hogy vivom mukhempen. Véroma, vérbelsura. Na, nagyon keren, odi szól gyurmut. Szól gyurmut száz, hogy berátjateket háne besengia, barén, borbisarén. De nincs roma. És most kell minden nájába odi, hogy berátjateket háne besáz, borbisarász. Kelász. N-ai. Ani putea face dând asta limba mai mulți kenjvuri, mai mulți povești în TV ar putea merge. Și ce gândești peste 20 de ani de zi? Ori mai sfătea de băiași copii? Eu n-am de gând dracu să-l fișcesc pe fal, dar aia gândesc că rău puțin o răsfăti. Nu știu. Pace că o porni ceva între asta lucru, că și-or veni pe fire tânării și mai mulți o rândura să sfătească și să învață iară limba asta, că
mulți ori uitat și ar trebui să învațe. Între asta ar trebui mai mult, la fel, oameni să fie care ar învăța limba asta. La asta măcar bani ar trebui. Cineva ar trebui să plăcească pe oamenii ăștia, cât să ai voie și ei cu asta să fuglocuzească, să învețe pe aici, nu știu. Nu numai Gandhi trebuie la asta, mai mulți școli ar trebui și acolo un loc unde șade oamenii și acolo ar trebui. Me használni szakokáj. Manna érdekli, hogy ko szophenel, ko sztárhatjarélpesz. Mi még na bantinlen, apoi othe kai kanak me kamau. Tai ande kasetana kai aba khasare nishib othe sola. Me stagda phenau lenge, hogy adi nájmisto. Ke amenge nomad adi comásiász. Amari kultúra, amari ship, amari kelipo, amari giji. Tai namuk hempen, tai stagda phenau lenge, hogy ande maro trajo, ande mori trajo, sodjasi romani ship. Ke mange budjas.